Bine ați revenit pe Via Online! Intrăm deja în a treia săptămână de carantină și încă nu știm câte mai urmează după ele. Oarecum reușiți? Cum vă descurcați? Mai puteți? Sâmbătă am avut o cununie religioasă la Via, prima într-un format minimalist din anul acesta. În timp ce stăteam acolo și așteptam să vină mirii, împreună cu părinții, am avut o senzație neobișnuită, stranie. Mă gândeam la tot traseul pe care l-am făcut până la biserică și sentimentul pe care l-am avut a fost cât de dor îmi era până la urmă, până și de drumul până la Via. Mai mult am realizat cât de dor îmi era de mașini în perioada asta în care circulația e restricționată, dar cel mai mult am realizat cât de mult îmi este dor de oameni. De voi, de fiecare, de toți cei cu care ne întâlnim duminica și cât de mult aștept clipa și ziua în care ne vom putea saluta și ne vom putea îmbrățișa unii cu ceilalți. O întrebare care probabil este în inima și în gândurile noastre, oare cum ne descurcăm în perioada asta? Probabil că fiecare știm cel mai bine lucrul acesta. Eu aș vrea să vă împărtășesc câteva lucruri care mă ajută pe mine în perioada asta și simt că îmi sunt de folos. Primul pe care l-aș aminti poate e lectura. O să ziceți, normal. Fiind o fire introvertită, îmi place să citesc, simt că îmi reîncarc bateriile, sursa primară, probabil, de energie, o găsesc în liniște, în interacțiunea cu o carte bună care te inspiră, care îți reconfigurează orizontul vieții. Însă, în mod neașteptat, o altă resursă, un alt instrument pentru perioada asta a fost dialogul, discuția pe care am avut-o cu oamenii la telefon. Fie că am fost sunat, fie că am sunat, am realizat cât de bine mă simt după ce vorbesc cu oamenii. E adevărat, sunt o grămadă de mesaje pe care le primim pe WhatsApp și uneori ne bâzie și, mai ales în perioada asta, devin o sursă de stres și ne pot bruia viața la un moment dat. Însă am realizat discuția, faptul că auzi o voce, faptul că stai de vorbă cu cineva, cât de bine face sufletului tău. Așa că mi-am stabilit, mi-am impus în fiecare zi să sun cel puțin 5 persoane ca să le aud, ca să povestesc și să mă las încurajat de această dimensiune. Aseară am avut un telefon, un prieten m-a sunat, pentru care m-a rugat ani de zile și am rămas profund uimit să-mi împărtășească că o hotărât să facă pasul ăsta înspre Domnul, înspre botez. Ani de zile m-am rugat pentru el și aproape că mi-am pierdut speranța. Să vedeți, perioada asta neplăcută, stresantă din multe puncte de vedere, are și beneficii neașteptate și cum trezește neliniștea, angoasa asta cu privire la moarte, cu privire la incertitudine, la ce urmează, cum lucrurile astea pot să-i apropie pe oameni de Dumnezeu. Și asta e încurajarea mea, să lăsăm ca îngrijorările, neliniștile astea să ne aducă până la urmă aproape de Dumnezeu. Asta ar fi o încurajare pentru tine în zilele astea, în perioada asta, să încerci să te conectezi cu anumite persoane, să-ți impui cadența asta în fiecare zi, să interacționezi cu câteva persoane ca să le auzi și să împărtășești poate ceea ce spune Dumnezeu pe inimă. Un alt aspect care am simțit că mă ajută e redescoperirea bucuriilor simple ale vieții. De la o ceașcă de cafea dimineața, la o pâine prăjită cu ulei de măsline, la un răsărit de soare, la bucuria faptului că vine primăvara și simțim că vremea încet se încălzește, chiar dacă încă mai sunt câteva zile de răcoare în zilele care urmează. Cu toții ne putem găsi și putem descoperi anumite lucruri care să ne încânte și care să ne ofere bucurie și provocare. Și nu în ultimul rând, cred că odihna în Domnul sau încrederea în El reprezintă un element care trage mult încântar în experiența acestor zile.
Mi s-a tot învârtit în cap un verset din Psalmul 4. E ultimul verset, versetul 8. Vă încurajez să-l citiți, poate în seara asta. E un psalm de seară care te invită să te gândești poate la felul în care o trecut ziua de azi. Și uitați ce zice autorul acestui psalm, atât de frumos. Eu mă culc și adorm în pace, căci numai Tu, Doamne, îmi dai liniște deplină în locuința mea. Ceea ce m-a uimit la versetul ăsta îi provocarea pe care ți-o oferă în a-ți verifica la nivel senzorial, palpabil, cum trăiești tu experiența asta. Oare îi valabilă și pentru tine? Cum te regăsești? Care-i starea ta de spirit atunci când auzi, atunci când citești cuvintele astea? Provocarea lui David e una reală. Eu mă culc și adorm în liniște, în pace, căci numai Tu, Doamne, îmi dai liniște deplină în locuința mea. Ce promisiune, ce experiență atunci când o poți trăi la adevărata intensitate. Invitația mea pentru noi în seara asta, înainte de a merge la culcare, e să venim cu un motiv de mulțumire pentru ziua care a trecut. Care e motivul ăla simplu, poate banal, pe care îl găsești semnificativ înainte de a merge la culcare? Și apoi următorul aspect, următoarea provocare, îi să te rogi pentru persoanele pe care Dumnezeu ți le aduce în minte. Am stat de vorbă cu cineva zile trecute și îmi zicea cum discuțiile până și la locul de muncă, cu colegi, au căpătat o altă valență, o altă semnificație. Cum oamenii încep să devină mai interesați de rugăciune, de cuvântul lui Dumnezeu și au luat făgăduința asta că vor să citească și să se întrebe ceea ce zice Dumnezeu. Așa că sunt atâtea provocări valoroase care ne stau înainte. Vă invit să le redescoperim împreună. Nu uitați, până joi seara, de la ora 21, pe via Lui și în via Lui.